Apropo, cât cheltuie moldovenii. Moldovenii cheltuie foarte mulți bani. Chestia asta, știi, cu banul azi este, banul nu e... Apropo, pot să văd o listă cine a câștigat cele două? Să vă dau o listă. Noi avem 3 ani pe piața Republicii Moldova și în mod normal că poate ceva, cum spune rusul, недоработали, недосмотрели, sunteți experți în jocul de noroc. Dumneavoastră v-ați adresat la poliție, eu înțeles că da? Așa ați spus. Okay. Dar dumneavoastră acum veniți ca să-mi faci o expertiză, dacă nu știu ce acolo. Dumneavoastră n-aveți dreptul asta să vă dau așa informații și vă lămuri de ce. Ok, dar cine are dreptul? Poliția. Trebuie să ne arătați. Eu vă arăt screenshot. Asta nu e inventat de mine. Asta nu înseamnă nimic. Deci, mie mi-e ușor să vorbesc cu un polițist decât noastră. Da, domnul Igor, el e executiv sau e general la dumneavoastră? El e șef. Șef ce? Direcției juridice. El a fost în forțele Ministerul Afacerilor. Da, familia dumnealui cum este? Igor și mai cum? Nu mă leg. Cunoscut Și la dumnealui. ministru a fost și în Ministerul Afacerilor. Și în Afganistan. Dar eu am și o vârstă și am și un trecut mai glorios în spate, să zicem așa. Războaie și așa mai departe.